Partidul Socialiștilor va ataca în instanță aplicarea retroactivă a tarifelor pentru gazele naturale și energia termică. PSRM susține că decizia luată astăzi de ANRE este una ilegală și că principiul retroactivității poate fi aplicat exclusiv atunci când are un impact pozitiv asupra societății. Potrivit formațiunii, scumpirea resurselor energetice va deteriora și mai mult starea financiară a cetățenilor, iar după aceste majorări de tarife urmează scumpiri în lanț. Prin urmare, Blocul Comuniștilor și Socialiștilor va cere aprobarea în regim de urgență a măsurilor de compensare integrală a facturilor pentru toți consumatorii de gaz și agent termic. Decizia privind majorarea retroactivă a tarifelor pentru gazele naturale și energia termică, adică din 1 ianuarie, a fost luată joi în cadrul Comisiei pentru Situații Excepționale, al cărei președinte este premierul Natalia Gavrilița.